Bună ziua! Dragi colegi, pacienți, invitați! Formatul tradițional al evenimentelor a fost regândit în contextul pandemiei de COVID-19, așa că mă bucur să transmit un mesaj de la București cu prilejul galei Asociației Române de Hemofilie. 30 de ani de activitate în sprijinul persoanelor cu hemofilie dovedesc consecvență în misiunea asumată. Transmit la acest aniversar susținerea și aprecierea președintelui României pentru asociațiile de pacienți, ce reprezintă parteneri de nădejde în creionarea unui sistem de sănătate mai corect și mai orientat către nevoile reale ale pacienților. Drepturile pacienților sunt și mai bine reprezentate atunci când asociațiile de pacienți sunt parte din organizații umbrele europene și mondiale. Pandemia COVID-19 a evidențiat multe deficiențe ale sistemelor de sănătate. Una dintre acestea este aceea că reformele atât de necesare în direcția guvernanței participative în sănătate nu au fost prioritizate. Paradigma pacientul în centrul sistemului și provocările generate de contextul actual indică necesitatea regândirii construcției sistemului de sănătate. Rolul asociațiilor de pacienți în sistemul îngrijirilor medicale trebuie să devină din ce în ce mai important într-o abordare multi-stakeholder. Opinia pacientului trebuie să stea la baza elaborării de politici de sănătate bazate pe dovezi și care asigură cel mai înalt nivel de îngrijire. Asociațiile de pacienți au menirea de a face auzită vocea pacientului, atât în rândul comunității medicale, cât și al decidenților. Înțelegerea provocărilor cu care se confruntă pacienții și integrarea adecvată a perspectivei lor în practica medicală și în politicile de sănătate pot modela viitorul îngrijirilor de sănătate, astfel încât să răspundă mai bine nevoilor nesatisfăcute și să ducă la rezultate îmbunătățite. Permiteți-mi să felicit Asociația Română de Hemofilie pentru 30 de ani de activitate în slujba pacientului. Informare și educare, facilitarea accesului egal la tratament și îmbunătățirea calității pacienților cu hemofilie sunt obiectivele pentru a căror implementare vă dedicați cu atâta profesionalism și dăruire. La mulți ani! Vă mulțumesc!